Ținând cont că vin tocmai din Galata 1, pe strada Lotrului, deci vă dați seama, am avut de parcurs destul. Să zicem, până în Podul Roș am mai mers, dar acum, astăzi fiind și sărbătoare, lume multă, pe stradă nu se pune problema să circul, că mi-e și frică și trafic intens și n-am nicio șansă. Trebuie să fii foarte atent, foarte concentrat, să nu dai peste oameni. Nu mă simt în siguranță pe stradă în Iași, nici nu merg pe stradă tocmai din motivul ăsta. Aș vrea să fac mișcare, deși am o vârstă, dar tocmai că este recomandat pentru vârsta noastră. Mi-e destul de frică, sincer, și nici nu simt că fac parte din trafic. Acum, chiar astăzi, e prima tură cu această bicicletă, că am avut una, dar era veche și nu mai... Și mi s-a părut foarte obositor totuși să mă strecor printre oameni și printre mașini, câteodată că am mai mers pe stradă, foarte greu. Mi-aș dori tare mult să fie niște piste speciale. Prea puține trasee pentru bicicliști. Există niște încercări de drumuri pentru bicicliști în Iași, care se pot termina în mijlocul drumului. Unde zice că e pistă de bicicletă, dar oamenii merg în grup. Mai trebuie să mă dau jos de bicicletă. Mi-e frică să nu-i lovesc. Și dacă sunt trasee și mergi liniștit pe acel traseu, sunt persoane care nu respectă. Merg pe traseu de biciclete și apoi se iau de tine. Că de ce mergi cu bicicleta pe traseu? Adică, sunt pietoni care nu respectă regulile de circulație. Prefer să merg pe trotuare cu pietonii, unde la fel tot nu simt că fac parte nici din sfera pietonilor și nici acolo nu mă simt confortabil. Deci da, eu o situație ingrată, așa o simt. Cumva nici nu sunt participant la trafic, nici nu sunt pieton. Eu am văzut în Franța, în Italia, merg doamne, domni la vârste venerabile. Vrem și noi piste ca în Cluj, vă rugăm frumos. Tatăl meu a mers până la 90 de ani aproape pe bicicletă și probabil și eu l-am moștenit, să zic așa. Fata mea e în Franța, de exemplu, și eu de câte ori mă întorc de acolo, îmi place Iașul. Dar nu-mi place aglomerația asta de mașini și smogul de aici, care de acum îl simți, praful, îl simți că vii de acolo, îl simți praful ăsta care e peste tot. Noroc că a plouat puțin și l-am mai domolit. Da, și asta e o problemă aici, se simte. Aerul este foarte rău. Spuneți asta în comparație cu Franța? Da, da. Dar știți, după ce am observat, acum că vă spun, șosetele mele albe, când m-am descălțat, erau negre. Și în Franța puteam să merg 2 zile cu alea și tot nu sunt negre. Deci, nu, bine, asta era una, plus aerul, că îl simți când respiri. E aici poluare și acum nu mai e poluare de la fabrici, poluarea e clar de la mașini, de la circulație. Nu știu ce s-ar putea face în sensul ăsta, niște rute ocolitoare, probabil, centuri, habar n-am, nu mă pricep, dar e groaznic. Inclusiv la mine în cartier, acolo, nu poți să le traversezi. Bine, semafoarele alea, dar acum trebuie să stai mult și bine. Că altfel, mereu se creează aglomerații și nu mai circulă nimeni la un moment dat. Din cauza traficului și autobuzele întârzi, sunt foarte aglomerate la orele de vârf. Sigur, există o rețea destul de bine pusă la punct, sunt autobuze mai frumoase, acum este o diferență față de ce era. Nu pot să zic că nu s-a schimbat, dar din cauza traficului nici transportul în comun nu merge cum trebuie. Vin autobuzele cu întârziere, aglomerate. Altceva vreau să vă mai întreb. Bicicleta unde o depozitați? La etajul 3, o urc. Păi n-am nici lift în bloc, n-am unde să o las. Cât mai pot și eu să o car înainte și înapoi. Deci tot e foarte dificil. Și totuși n-am renunțat. Am zis cât mai pot, îmi fac și eu o plăcere, că e o plăcere totuși. Îmi place să merg și pe jos, dar cu bicicleta parcă e mai frumos. Și într-un timp, în același timp, poți să parcurgi distanțe mai mari, nu? Cu bicicleta. Nu poluează, poți să mergi la serviciu dacă vrei, poți să mergi la o plimbare. Acum aveam de gând să mă duc până încolo spre Breazu, acum să văd dacă urc dealul, mai merg pe lângă ea eventual.
Vă simțiți în siguranță să lăsați bicicleta? Nu. Cum să o las, dar numai mergând cu ea și am văzut 1000 de ochi îndreptați. N-ai un să o lași. M-ați prins bine, adică eu chiar îmi doresc chestiile astea și mi-ar face plăcere. Deci mi-aș dori tare mult, dar sper, nu știu dacă mai prind eu, dar măcar urmașii mei, urmașii noștri. Și pentru noi, și pentru copii, și pentru tineret, pentru toată lumea, pentru că ciclismul este foarte benefic la orice vârstă. Sperăm în mai bine.